Am zis să filmez puțin tata. Da, chiar mă bucur că faci asta. Uite-le la mine. Astea sunt imagini care rămân. Mhm. Ne să vedem ce avem noi bun aici. Să mă duc și la fete după aia. Foarte fain. Așa. Nu cred. Ce anume? Asta era muncă bună, dar dacă nu eu... Da. Ah, uite, Nadia, uite. Stai că mă gândesc și eu. Stai că mă saltă. Asta mai are două pere. Ai Da, văzut, da? ce mare. Și l-am pus asta toamnă, Nadia. Vezi ce mari sunt? Da, două, făcut și una lângă alta, așa exact. Tu Uite, zici Nadia, că le două pui- mere, dar Nadia, nu pere. le pui pun într-un și le bol spun. și le speli. Sunt pentru tine. Nei, nu, numai pentru mine, pentru Numai tot. pentru tine. Vezi ce faine sunt, Andrei? Uite prunile. Uite, Andrei, ce faine sunt. Nu mai bine. La mama acasă. Mhm. Andrei, dar florile, mama, sunt. Băietul! Fetița? Hai sus! Fetița! Putea și e goală sau cu ceva? E goală. Da, da. Băi, frumos lui. Păi, mă bucur mult că vă avem aici. Zâmbiți, vă rog. Nadia stă cât un ghemotoc acolo. Nei, Dar mai este... încearcă să faci așa ceva dacă se poate. Și alalt de contabilitate. Ți-am zis să plătesc eu cursul. Din cont, Andrei, Auzi, spune, Andrei, vorbește mai mă- tare, tata. Trebuie să înregistrez asta, pentru că după Asta e aia... mărturie. Tata să zică. A, Nu așa, mamă. asta e mărturie, știi? Asta e mărturie ce-o spus. Auzi. Mai, tata, mai spune o dată. Da. Auzi, Hai să... Cum ești în centru? Așa, Nadia, așa. Punea la punct. Uite-te la mine, Andrei. păi, stai, Andrei, da? S-au crescut urechiușurile Nu astea. e... Andrei, Trebuie să mă duc să mă friezez. nu vreau să iei drept ceartă, dar
Trebuie să spune din coadă? O vezi? Codița? Dar uite-te la mine, Codița, lasă-o pe Nadia. Parcă se dată. Eu putem să o să aprind. Da. Tăcico, sub to nici nu înțeles nimic dintre. Codița, unde-i carnea? Unde carnea, hă? Ies unde carnea. Cădița. Cădița. Unde carnea? Unde carnea? Se dau de ești mele. Nu. Tata, dar nu mă vezi? Nu spune, da. Numai peste tot, pizza cu Bella Italia. Da? Este chiar firmă. Deja ai prezent firmă. acolo. Bună ziua, doamna asta. Bună seara. Ai, ce fain. Să întrerup gazul la noi. Eu de-aia îmi faci la lemn. Nadia, hai să ne așezăm. Haideți pus frumoasă noi. O salată mai. Luni? Luni începe grădinița. Cine ne pregătit centuța? Pastituța, rosul, pelul, pietenele și săpunelul și cu toți pachitele. Nu, a venit. A venit ce ora 10. Trebuie să ia gustare mâinilor cu apă rece. Dar Imediat. imediat fac spălarea. Când? Când mănânc, eu nu vorbesc. Eu nu fac fermituri pe jos. Nu fac fermituri pe jos. Și resturile? Dar resturile le arunc la coș. Mâine. Și asta Mâine mai fel voi face. dăm eu. Dar știți că mie place. Gata? Bravo, David! Haide, Ce ziceți? Nu, ei, David, hai, concentrează-te. Eins, zwei, komm. Zwei, Zwei. drei, Drei, Vier. vier,